Unde salutare la toți, eu sunt David. Mă joacă Brawl Stars episodul 3. Dar o să avem și un pic de la Brawl Pass, 6 boxuri. Fiecare episod promit că o să vin cu câteva boxuri și la altfel fiecare ceva. Fără alte discuții, apăsați butonul de like, de subscribe, să strângem și noi acolo 2000 de like-uri din partea mea. Pentru că acum facem un mic box pe mine. Și la contul ăsta, 10 ori 10 egal cu 100, le trece foarte mult Brawl. Adică toți Brawlerii. Ok, și fără alte discuții, haideți să dăm cu Brawl boxurile. Ok, nu pică nimic. Normal, era culmea să pice ceva. Ok, am loc, Barley, bun! Am loc! Parcă nu mai pică, dar liniștiți oameni, de Trophy Road. Și am loc chiar Nita, oameni buni. Hai să vedem. Bun, 200 de token tablers. Ok, e cam bine ce se întâmplă pe aici. Oh, am luat Colt. Colt, oameni buni, am luat și pe Colt. Am și pe Free. Wow, ia uitați aici. Deci am luat 3 brawler noi, oameni buni. Hai să dăm un meci cu fiecare. Așteptați un pic. Revin imediat după ce îl selectez pe toți și le dau upgrade. Ok, oameni buni, deci i-am luat o grămadă de brawler, cam 3 brawler. Deci o să revin după ce mai strâng de la Brawl Pass, cam până la 10. Revenim. Ok, oameni buni, am strâns doar de la Trophy Road. Și cam atât a fost cu acest episod. Până la urmă, ceva brawler, 3 brawler. Promit că următorul episod voi a fost David. Nu uitați de like, de subscribe și să vă arăt ce zice un brawler. Nu mi-a picat, dar o să-mi pice odată pe un episod. Mai de mult, brawlerul ăsta arăta asta. Cu voi, la episoadele voastre. Și subscribe zice Leon. Ați văzut, a zis yes. Deci, cam tot a fost cu acest episod. Nu uitați de like și subscribe. Eu am fost David și pa, pa.